Bă, Silviu, tu ai voie să bei cu o seară înainte să faci primul tău salt cu parașuta? Ei nu știu asta. Ei nu vor ști asta niciodată. Ce o să simți tu berea asta mâine dimineață? Ești bine, mă? Vomit acum. Vomiți acum? Așa de naș pe aia? Pun pariu că ești curios să vezi cum este de ai cu parașuta și îi căută chestia asta pe net. Băi, dacă rezultatele te-au dus către clipul meu, înseamnă că trebuie să te uiți până la capăt. Deci chiar are de toate. Îți arată pas cu pas ce trebuie să faci, te amuză teribil și într-un final îți arată fața unui om speriat de moarte. După cum bine ai dedus din secvențele de mai devreme, acum o să vezi întregul proces de a sări cu parașuta, proces care e destul de simplu. Te programezi dinainte la unul dintre centrele de parașutism, telefonic sau online, bagi bănuți la buzunar, tarifele diferă de la centru la centru în funcție de pachetul pe care ți-l alegi. Ori să sari cu parașuta simplu, ori să ai propriul tău cameraman care să coboare cu tine și să faci inimioare de-astea în zbor. Următorul pas, care e destul de important, este să-ți aduni toate gașca de prieteni care să vină și să te filmeze ca niște descreierați, să încerci să faci jos de o mașină decapotabilă și apoi să pornești la drum către aerodrom, dar nu uita mai întâi să dai și un click pe butonul de abonare, că mai trebuie să-mi crească și mie canalul. Ia, ce faci asta? Te duci în stil să te dai cu parașuta. Du-te dracului, te duci la agățat în București? A? Salut, numele meu este Ion și astăzi voi arăta cu prietenul meu să dă cu parașuta, pentru că nu-mi permit încă un salt. Ești pregătit? Ești pregătit? Da. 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 Și mergem cu decapotabila la... Câte grade sunt afară? Câte grade sunt afară? Vreau să știu acum. 17. La 17 grade afară Celsius, noi mergem decapotați. Asta e fița. În spate avem prieteni, în fața alți prieteni. Gașca mare! Și ăsta e momentul când am decis că n-a fost o alegere bună să decapotăm mașina. Hai de mine! Auzi, Silviu? Da. Asta e off-road? Nu știu cum să zic, dar avionul ăsta pare așa cam gen de prin anii 60, așa. Oare... Oare... E ăsta? Ăsta e avionul cu care să zbori tu. Avionul. Odată ajuns acolo, te-a pus să completezi diverse formulare în care ți-asumi răspunderea pentru orice chestie nasoală care se poate întâmpla. E ceva normal. Ți se va face un instructaj ca să știi cum să procedezi atunci când ajungi la peste 3000 de metri în aer și după nu-ți mai rămâne decât să încerci să stăpânești emoțiile până la decolare. Totodată, atunci când ți se filmează intro-ul propriului tău clip cu săritura magică, nu uita să faci o glumă bună care să dăinuie peste ani și ani. Întâlniri cu adrenalină, ai mai avut sporturi extreme, alte chestii de genul? Am mers cu 140 pe autostradă. Acum deja te apropii de momentul decolării și trebuie să te echipezi cu un ham special de tandem pentru că vei sta lipit de instructorul cu care vei face saltul. Într-un final am ajuns și la ultimul pas, de unde nu mai ai cale de întoarcere. Momentul în care te apropii încet de avionul cu care vei decola și din care vei face saltul efectiv. Ce zici? Ești pregătit să vezi ce înseamnă să sari cu parașuta? E din ce în ce mai real. Se întâmplă... Se întâmplă acum. Se întâmplă acum. Cum a fost?
Aș zice groaznic, da. A fost Lăsăm hamă pe noi și ne groaznic de ridicăm. fain. Am văzut picături de condens pe cer. Din ce a plouat? Deci a plouat. Bravo, felicitări, mă, bravo, bravo, bravo! Până la urmă, tu vrei să știi și părerea cuiva care s-a dat. Așa că, uite ce zice Silviu, imediat la cald, după salt. Faci un geno și simți cum faci așa. E la bun, știi? Face 1, 2 și țin. Și nu se mai aude nimic, deci o secundă e liniște totală, așa. Și începe vântul și nu mai poți să mai respiri, nu mai simți așa gol aici. Și după aia încep și respir. Realizam și încercam să respir, dar nu prea puteam pe nas. Încercam cu gura, nu știam unde e cameramanul, mă uitam și eu. La un moment dat a venit. Da, cred că Silviu. Dacă ești ca ăla, de la un dat zice, hei, hei. Sper să nu mai știi. Și după aia am văzut că ne tot ne apropiem și să mă pregătesc să mă țin puțin, știi? Că te ridică. Dar zic că s-a deschis în zi. Ce bine! Pe final a fost cel mai nasol. De ce? Am făcut la 2-360 așa aiurea. Până am făcut-o eu, mi-a dat mie comenze și a zis tragi tare și am tras și a făcut și am zis aici acum a venit. Și ai zis, spiria mai mi Silviule. Ce ai zis, dacă ai zis Deci pe ultima 100 de metri aici, sincer, mi-am ținut să nu vomit în aer. Când doream foarte mult să ajung mai repede. Și per total recomanzi experiența? Da. Foarte bine. Da. Dacă vrei să vezi și alte clipuri interesante de pe canalul meu, poți să încerci cu ăsta sau cu ăsta.